Salutare tuturor! Salutare tuturor! Bine v-am găsit la al doilea video al meu. Astăzi vom încerca să continuăm pe lumea care am făcut un video, Asta este lumea aia. Dar nu mi-a mers și am vrut să facem video-ul ăsta un pic mai înainte de asta, dar s-a, mai bine zis, cum se spune? S-a șters videoul. Și de aici am început. Deja avem niște... Da, și dacă vă întrebați, dacă vreți să știți de ce suntem doi, fiindcă eu sunt la el, adică cine vorbește acum? Spune. Ce să spun? Eu sunt la George Budania. Da, care e prietenul meu cel mai bun. Și se poate că o să-mi lase și canalul meu de YouTube. Da, o să las. Mulțumesc. Și o să eu am descoperit cum se pune muzica pe video. Și ca să ai un intro deja înainte de video. Da, dar nu trebuie să știu. Mulțumesc pentru multe spoilere. Ce? Mulțumim pentru spoilere. Ce spoiler? Ce înseamnă spoiler? Că nu... Spoiler înseamnă că spui ceva care n-ar fi trebuit. Înțelegi? Că se poate câțiva care nu știau și au fi vrut să facă un video și acum vreau să ghicească cum merge singur și tu l-ai făcut să știe deja. Ca la un film. Un fel de premieră. Da? Sau din vorbe. Și ce face pe oameni foarte posomorți. Nu? Le strigă cheful. Da. Să se uite la video. Dar să sperăm că nu se va întâmpla așa. Da, te rog, nu mai spune nimic. Eu? Doamne. Ce mai craftezi atât? Sticks, că n-am stick-uri pentru un... Nu... Pentru ce? Un topor. Faci o casă. O casă. Încă n-am venit timpul de casă. Mi-am făcut deja o casă uriașă. Știu. Nu pe video, dar... Africa. Da, Africa. Ai stat ce e din resurse și... Da, e destul de mare. Pe canalul meu o să vedeți un video împreună cu el și cu mine. El o să fie cu mine și eu cu el. Primul meu video este bine ați venit la primul meu video. La primul meu video de Minecraft gameplay. Și al doilea o să fie al doilea este Best Fish Forever. Da. De ce nu are de skeletonul? De ce nu are de skeleton? Pentru că cred că este sub... s-a desponat acum. Îți mai amintești când ne-am jucat împreună cu mine? Da, și ți-a dat Nu, da, mi-a dat crash de 10 ori pe telefonul meu și plus că i s-a despawnat de vreo 3 ori, fix în nasul lui. Da, de vreo 3 mi s-a spawnat o dată o găină, o dată o vacă și o dată calul. Deci fix când eram în fața lui, s-a despawnat. Atunci am râs foarte mult. Și când am râs, eu așa îmi țin aminte, când am râs, mi s-a dat crash, nu? Aha, ți-a dat crash. Da, și am râs de 2 ori. Ala a fost tare. Mi-a dat crash de aproape 10 ori. Ce caracter bun ai. Mersi. No, ce faci acum? Îmi craftez niște lemn. Niște spruce. Da, spruce. Când se-ți face Eu așa îi zic, spruce.
nu știu ce, în română. Nu, a fost să citești în engleză. Da. Altfel se zice lemn. Puțin. Deci deja asociam. De bad. Spruce. Ok. Da? Cum era? Bine. Dacă nu știi ce fac, George are un apucător Cu care mi-a prins de nas. dar el m-a prins primul. Un fel de crește. Un fel de mașină de lene. Așa-i? Da, uite. Zici că e pescuit. Așa? Și pescuitul un pește controlă. Încet. Spune încet. Oricum mere. Nu? O să meargă. Nu de cioacă, că mi-ai rupt odată. Nu! Ceacă. Nu că Dacă știi și de unde vine cioaca, vine de la Rafael. Rafael. Te prinde picior. Nu sătează. Dacă Nu mă doare. Stai, uite. E doar eu. Nici acum. Nu. Lol. N-a vrut să iasă. Nu pișca. Te pisc. Și dacă nu știi de ce merge așa, ăla este fiindcă... Spune tu. Fiindcă ne jucăm pe Pocket. Pocket Edition și este dacă mergeți la Settings și vă duceți la video, apăsați la ultimul View Advanced Video Settings și acolo vă duceți la unde scrie Pocket, acolo Apăsați pe el și pe clasic. da, și puneți pe clasic. Atunci aveți o impresie parcă Ai jucat pe calculator. Nu știu să se rupă. Din ce este? Din plastic. Spune un pic mai tare din el. Stai, Ok. cred că cei 15 minute. Oare? Ar fi trebuit să punem un timer. Și acum ce fac? Cum mă închid videoul? Acum... Piggy mic! LOL. What the fuck? No. Dacă v-a plăcut, vrei să facem la... Stai să încerc să-l omor pe Piggy. Piggy! LOL, un hit. No. LOL. Ok, ignorați asta. No. Din episodul ăsta atât ne-a putut să băgăm. Sper că v-a plăcut. Și ne vedem data viitoare. Până Pa, pa! atunci, pa, pa! Cu închid. Și înapoi la celălalt.